Well, hello și bine te-am găsit la un nou episod. Eu sunt Cristian și pentru astăzi am pregătit un nou traseu de drumeție, dar de data aceasta ne mutăm ceva mai la est de Munții Apuseni, mai exact în rezervația naturală Defileul Deda Bistra. Aici noi o să parcurgem un traseu de tip circuit, cam de 12 km, dar asta o să-ți confirm eu la final dacă chiar are atâta, pentru că e un traseu făcut personal din bucăți de traseu. Și pe parcursul acestui circuit o să trecem pe la Șaua Scaunului și pe la Scaunul Domnului, unul dintre cele mai cunoscute puncte turistice de pe defileul Mureșului. Aici o să parcurgem un traseu ceva mai dificil, că deja ne-am făcut încălzirea cu traseul de la Cetatea Liteni și vârful Piatra Mare. În caz că nu ai văzut deja episodul acela, poți să pești pe notificare din partea de sus. De la drumul principal, din intersecția de lângă gara din Deda Bistra, noi o să o luăm pe drumul din partea opusă acesteia și mai mergem cu mașina încă 5-6 km, puțin mai sus de o păstrăvărie. Și aici o să vedem semnul care ne indică începerea traseului. Aici poți vedea cam cum arată traseul pe care l-am găsit noi, dar noi nu o să mergem exact pe traseul acesta pentru că are cam 20 de kilometri și diferența de nivel este cam de 1000 de metri și cred că ne-am forțat un pic mai tare. Așa că noi ne reconfigurăm traseul și cam așa o să arate traseul pe care o să-l parcurgem noi. De aici începem ascensiunea pe un marcaj cu triunghi albastru până la Șaua Scaunului, după care continuăm pe marcaj pe dungă albastră până la Scaunul Domnului, după care o să începem să coborâm pe un marcaj pe bulină albastră și odată ajunși din nou la drum asfaltat, o să continuăm pe un marcaj cu cruce albastră până în locul din care am început traseul. Deci practic o să trecem cam prin toate marcajele pe culoare albastră. Hai că poți! Hai că poți! Pentru cei care nu știu, deși mă îndoiesc, aceasta e o salamandră și se găsește preponderent pe râurile de munte. Partea aceasta de traseu, pe marcajul cu triunghi albastru, este destul de greu de parcurs, pentru că se parcurge chiar pe albia râului și e destul de învolburat, probabil încă se topește zăpadă de pe vârf. Aproximativ 1 kilometru de urcat pe albia râului, deviem de pe râu și aici avem semnul care ne ghidează tot în sus pe traseu. După o scurtă urcare prin pădure revenim din nou pe albia râului. Eu sperăm că nu pentru mult timp, că avansăm destul de greu. Da. Cam după o oră de traseu am ajuns la Șaua Scaunului, această mică poieniță, și noi de aici o să ne mutăm pe marcaj cu dungă albastră. Din păcate aici semnele nu sunt amplasate tocmai bine. Aici vedem și un indicator căzut. Noi o luăm pe drumul acesta și de aici, cu marcaj pe dungă albastră, mergem spre Scaunul Domnului. Aici avem și indicatorul. După o scurtă urcare de la Șaua Scaunului, pierdem marcajele din vizor,
dar asta din cauza că în mare parte au fost amplasate pe pietre și încă sunt ascunse sub zăpadă. Dar recomandarea mea ar fi să vă ghidați, după cum v-am recomandat și în episodul trecut, după aplicația Munții Noștri. Și dacă o să vedeți pe GPS că vă suprapuneți exact peste traseu, înseamnă că mergeți în direcția cea bună. Pentru aia care nu duce cap. Mai avem de mers cam încă 1 kilometru până la Scaunul Domnului. Acolo o să facem o pauză și pe urmă începem să coborâm. Pe ultima porțiune, înainte de Scaunul Domnului, trecem prin această pădure destul de deasă. Cel puțin aici nu ne mai bate vântul, dar zăpada ne cam pune probleme. Da, destul de enervant de avansat prin zăpada asta. Am ajuns și la acest indicator. Aici avem o hartă cu trasele din împrejurimi. Noi de aici o să mai avansăm puțin și o să ne desprindem de la traseu pe un marcaj pe bulină roșie pentru a vizita stâncile estice de sub Scaunul Domnului. Puțin mai în față de indicator avem aici semnul care ne arată traseul cu bulină roșie spre stâncile estice și de acolo o să avem o vedere foarte frumoasă spre Creasta Călimani. Bucata aceasta de traseu pe marcaj cu bulină roșie până la versantul estic ar trebui să ne ia cam 10 minute din ce scria pe indicator, dar probabil că o să ne ia mult mai mult din cauza zăpezii, pentru că acum se topește și ne afundăm la fiecare pas. Recomandarea mea ar fi să mai așteptați măcar încă o săptămână, două să se mai încălzească ca să se topească de tot. Eu zic că s-a meritat efortul până aici. Scaunul Domnului are o înălțime de 1381 de metri și este printre cele mai cunoscute atracții turistice de pe defileul Mureșului. Legenda locală spune că aici va sta Domnul la judecata de apoi. Odată plecați de la versantul estic, de la Scaunul Domnului, continuăm pe marcajul cu bulină roșie. Doar să fiți atenți la traseu, pe aplicație și să vă uitați pe sub crengele de copaci, după cum se poate vedea aici. Avem un marcaj ascuns
Este un indicator spre dreapta, marcat pe triunghi roșu, dar nu acela este al nostru. Chiar deasupra lui se poate vedea bulină roșie. Traseu pe care o să-l urmăm noi. Și am revenit într-un final și la traseul nostru pe banda albastră. De aici mai avem de avansat puțin până la scaunul Domnului. Și nu știu dacă o să se vadă diferit. De la versantul estic se vedea destul de frumos. Dar vedem noi. Da, se vede foarte frumos și de pe partea aceasta. Este chiar partea opusă de unde am fost noi. De la semnul acesta mergem în continuare încă puțin și o să schimbăm de pe dungă albastră pe bolină albastră și începem coborârea. Din păcate traseul este impracticabil pe partea de coborâre, așa că ne-am întors și o să coborâm tot pe unde am venit. După mai bine de 7 ore de traseu, am ajuns în sfârșit locul din care am început. Acum să facem o scurtă recapitulare. Într-un final, acesta e traseul pe care l-am urmat. Practic, am mers până la scaunul Domnului și am revenit pe aceeași bucată de traseu, pentru că era absolut impracticabil din cauza zăpezii, ne afundam la fiecare pas. Așa că momentan nu v-aș recomanda să faceți acest traseu. Desigur, bucata aceasta pe care am făcut-o noi astăzi este destul de ok. Nu cuprinde o mare parte pe care zăpada este mare și în total traseul a avut cam 12 km. Dar în caz că vreți să parcurgeți traseul pe care l-am configurat la început, ar trebui neapărat să aveți la voi și rachete de zăpadă. Am omis câteva informații cât timp eram încă pe traseu, așa că am zis că fac o mică paranteză în timp ce editez videoclipul. Voiam să vă mai spun despre traseul pe care l-am parcurs până la urmă, că are o diferență de nivel cam de 700 de metri și am mai spus că noi am terminat traseul după mai bine de 7 ore. Ei bine, traseul nu durează atât, traseul durează undeva la 3-4 ore, doar că noi am avut parte de o accidentare chiar când am ajuns pe vârf, așa că am coborât foarte încet. Plus că am încercat să urmăm traseul configurat la început și să facem coborârea pe bulină albastră și din cauza aceasta am mai pierdut destul de mult timp, pentru că zăpada era foarte adâncă, ne afundam aproape la fiecare pas, plus că semnele nu erau chiar vizibile. Și din cauza aceasta am zis că mai bine să coborâm pe unde am urcat, pentru că deja se nopta. Așa că în continuare vă recomand să nu parcurgeți traseul cât timp încă este zăpadă. Puteți să-l parcurgeți dacă aveți rachete de zăpadă la voi. Ca să vă dați seama cam cât de dificil este traseul, am parcurs 12 km și am ars undeva la 2500 de kilocalorii, în condițiile în care în urmă cu ceva timp am parcurs un traseu pe Vlădeasa de 22 de km și am ars undeva la 850. Deci traseul a fost foarte greu de parcurs. Și cam asta ar fi pentru astăzi. Dacă ți-a plăcut, nu uita să-mi lași un like, să dai un share și nu uita să te abonezi la canal și să apeși clopoțelul pentru a activa notificările, ca să primești notificare ori de câte ori postez un episod nou. Până data viitoare, numai bine!